Salutați, bine v-am găsit la un episod din The Higher Lore Game. Și sunt acasă la Golden Sword. Și în 13 minute începe un live de la el. Și să vă duceți pe canalul lui dacă vreți. Și acum hai să începem. M-am mai off și am trecut high score-ul. Deci am făcut 22. Mai puțin. No. Și mă pregătesc să fii totul bine. E pregătit la maxim. Da. Pregătit la maxim. Ajunge. Gata. Nu, trebuia să verific, uite. Sound-ul. Ok. John Cena. 3 milioane. Ok. Malaysia mai puțin. Stai să te oprești puțin. Ok, punem pauză. Nu punem. Da, bine. Ok. Deci, eu sunt filmez cu Bandicam-ul care filmează 10 minute. Și eu nu am microfon și am făcut tutorialul ăla în care vom învăța cum să vă auziți fără microfon cu Bandicam. Mai mult. Cu Bandicam. No? Și trebuie să am Bandicam ca să mă uit pe live, dar na. Și pot să filmez câte 10 minute, câte 10 minute ca să, na. Cine caută pe Google chocolate cake? Și o să pun fiecare dată pe YouTube. Na, chiar caută lumea chocolate cake. Cred că ați înțeles și na. Începe în 11 minute live-ul. Antonie Griezmann mai puțin. Bă, într-o zi Antonie Griezmann avea 200 și ceva de mii și acum dintr-o dată are 500 de mii. Ok. Star Wars, frățică. Beyoncé mai puțin. Aproape. Disney mai mult? No. Ok. Samsung, frate. Samsung. Fate mai puțin? No. Pentru că normal că nu. Da, trebuie să pun o leacă pauză și ne întoarcem. Ok, ne-am întors. Da, și suntem pe Dream League-uri. Vă aminti cu The Higher Lore Game. Da? Ok, respectați asta. Glumesc. Ok, hai să ne batem, să vedem. Nu e bine. Facem la capitan. Schimbăm aici. De ce am dat? Nu vreau să dau. Asta și cu asta. Bun. Și asta și cu asta. Schimb. Ok, hai să ne jucăm. Ok, așa. Și hai să începem. Încarcă-te. Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up. So we're on. Which way will this game go? Is this the moment? Rog că fac puțin filmare să le zic încep live, ok? Bun, deci începe live în 8 minute. Sper să veniți pe el, chiar dacă nu înseamnă nicio vizionare. O să țin destul de mult, adică da? Și na, intrați pe el, chiar dacă voi fix când începe nu o să vă uitați, adică când postez videoul nu o să vă uitați imediat pe el. Dar na, bun. Și bani, să vă uitați la live. Ok? Ok, în sfârșit gata. Ok, pa. Normal că am mai zis. Nu.
Corner, fix corner îmi trebuia mie, nu? De tot. Handovici la Maxim. Nu zic că ne bată ăștia. Că nu accept. Pșam! Ce pasă minunată, ce pasă minunată, ce pasă și eu. Așa. Lu Otabor. Fii serios, nu, te rog, nu. Nu accept așa ceva. Încep live-ul în 6 minute. Ok. Haide. Corner. E șansa mea. Gata. Am și eu o șansă în viață. Și... Nu, pentru că normal că nu. Și portarul a dat corner iar, da. Ok. Da, bă. Ai, fii serios. Fii serios. Nu accept așa ceva. Ok. Nu. Live-ul în 5 minute. Nu mai spune tot atâtea. Îi spun, frate. Nu știe să prind o minge. Cel mai tare ever. Da, eu i-am luat mingea și tot la el s-a dus. Pentru că, normal că da. Avem o șansă de căcat. Pentru că nu avem. Ok. Și... Good save. Emanuel. Rail să o salveze. Și... Gol, spânul, cu capul, cu head-ul. Ce frumos. Cel mai frumos gol de la left corner. Pentru că în videoclip, când a fost left corner în videoclipuri, am ratat la toate. Pentru că da. Bă, nu zic că mai dăm un gol. Încep în 3 minute. Vai de capul meu și de zilele mele. Murăi, să ce murăiesc. Ok. Spânul, am încredere în tine, Spânul. Gol!
Spanu. Gol. Gol. În a doua repriză, în ultimele minute și secunde. It is the Fulham. Deci era să pierdem. Pentru că la început aveau șansa să ne dea un gol sau două. Ok, cam atunci cu acest episod. Început 2 minute live. Cam aproape un minut. Ok. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați, să lăsați comentul mic. Eu am fost Zero. Intrați pe live-ul meu. Pa, pa!